înainte de PlayStation, înainte să avem internet, chiar și înainte să avem televizor color cu mai mult de 10 programe, am avut teletextul. Da, acele pagini pixelate și misterioase, pline de informații, știri și surpriză, chiar și jocuri. Dacă nu știți ce este teletextul, înseamnă că fie ești foarte tânăr, fie te zăpăcea scrisul mult și super colorat. Pe scurt, era ca un internet sărăcăcios pe televizor, dar fără posibilitatea să-ți dai tu cu părerea sau să postezi poze cu cafeluța de dimineață. În schimb, aveam știri, program TV, scoruri de fotbal, chiar și numere de telefoane pentru gagici care te făceau de bani pe minut. Wow, chiar acum realizez. Era un fel de video chat, dar fără video, mai mult chat. Și da, câteva jocuri, dar în România rămâne de văzut. Totul a început în anii 70, când BBC a avut o idee revoluționară. Ce-ar fi să băgăm niște text pe televizor? Așa a apărut GFX, primul serviciu de teletext. Englezii voiau să ofere știri și informații rapide, dar nu se așteptau la un lucru. Oamenilor le plăcea să se distreze, așa că, în scurt timp, televiziunile au zis, hai să băg și niște joculețe, ce poate merge prost. Acum, să fim sinceri, nu vorbim despre Call of Duty sau Fortnite, jocurile de pe teletext erau simple, rudimentare și uneori frustrant de lent. Dar hei, erau gratis. Cel mai popular joc de teletext era Bamboozle, sper că am rostit bine. Un quiz legendar din Marea Britanie unde alegeai răspunsul tastând numărul paginii. Greșeai? Nicio problemă, doar că trebuia să iei de la cap. Labirinturi și puzzle-uri cu caractere ASCII, American Standard Code for Information Interchange și în fundal negru. Grafică oribilă. Distracție maximă. Aventuri text. O combinație între alegeți propria aventură și dacă apeși butonul greșit te întorci la început. Am convine întrebarea mare. Noi, românii, aveam parte de distracția asta? Ei bine, da și nu. TVR Teletext a fost lansat în 1987 și avea multe chestii utile, dar jocuri nu prea. Spre deloc. Dar asta nu înseamnă că noi, copiii de atunci, nu am găsit modalități să ne distrăm. Unii dintre noi căutam pagini ascunse, ne prefăceam că suntem hacker descoperind coduri secrete sau ne imaginam că explorăm un joc RPG atunci când navigam între pagini. Imaginația era cheia, chiar dacă nu erai fumat. Apoi a venit internetul și a spulberat totul. În 2012, BBC a tras definitiv cablul la GFX. În 2016, Germania a spus Auf Wiedersehen teletextului. Dar surpriză! În 2025 mai sunt locuri unde teletextul încă trăiește. România, vorbim cu tine. Dacă nu mă crezi și deții un televizor vechi, ia pune tu pe Antena 1 și apasă pe acel buton de teletext. Faza tare este că teletextul nu a murit complet. Oamenii pasionați au făcut emulatori, iar unele comunități încearcă să reducă la viață aceste jocuri simple și nostalgice. Poate că nu mai jucăm quiz-uri pe TV, dar hei, cine știe, poate într-o zi vom avea teletext VR, de ce nu? Așa că, dacă ai prins era teletextului, chiar am o curiozitate. Tu te-ai jucat cu adevărat un joc? Eu am fost Silviovi, toate cele bune, pa!